Una! Yay! Două! Yay! Hai! Trei! Hey! Oh my God! Scoate să vedem ce e acolo. Măiță? Hai să prindem pe lumina aici sau câtă? Da. Uite-te ce ai aici în pungă. Ce și-a adus moșul? Numai aici să mi-a prins pe lumina deasupra. Păi, scoate! Ce este în pungă? Hai! Așa. Wow! Uite! Ce ai primit aici? Uite! Wow! Hai, uite-te în pungă, hai! Hai, uite! Hai! Hai! Uite-te ce ești în pungă acolo! Wow! Apasă pe coadă! Apasă pe coadă! Apasă pe coadă aici!